Bun. Putem trece la punctul 3. Da. Punctul 3, intitulat Minți fără suflet și suflete fără minte. Da. Tehnicienii și întreprinzătorii nu percep linia de la care fuga după câștig și eficacitate trădează, ucide etosul istoric românesc. Rămași singurii apărători ai tradițiilor sufletești, visătorii cu suflet mare fără simț practic și capacități organizatorice, eșuează în verbiaj și în poze patetice, ridiculizate de înfrângerile și dezamăgirile care urmează exaltărilor. Dacă nu reușim să cultivăm profiluri mixte, complete de creatori mioritici, dar capabili și de operaționalizare, precizie și performanță, ar trebui să punem măcar la punct mecanisme de asociere și a personalităților complementare, ceea ce presupune depășirea idiosincraziilor și intereselor de castă. Am o întrebare apropo de această dihotomie minți fără suflet și suflete fără minte. Visătorii cu suflet mare trebuie eliminați sau trebuie păstrați ca bătrânii într-o societate dacă noi avem să-i cumpărăm? Așa cum am zis în ultima, dacă sunteți drăguți, vă pot ruga să mai citiți toată ultima propoziție, sfârșitul. Dacă nu reușim să cultivăm profiluri mixte, complexe, de creatori mioritici, dar capabili și de operaționalizare, precizie și performanță, ar trebui să punem măcar la punct mecanisme de asociere a personalităților complementare, ceea ce presupune depășirea idiosincraziilor și a intereselor de castă. Deci aici ar fi un răspuns, am să lărgesc, profilul mixt e un profil greu, pentru că e puțin contradictoriu. Poeticitatea, deschiderea, visul, creativitatea, au niște zone în care nu se suprapun foarte bine cu raționalitatea, optimalitatea. S-ar putea să fie două profiluri. Ce se întâmplă? Vreau să punctez de la început ca să nu se zică, domnule, parcă s-a revenit tot la punctul dinainte. Nu, e același lucru, dar acum e tratat în registrul psihologiei, deci ceea ce dincolo era, la punctul anterior, era tratat în registrul sociologiei, dacă doriți, economiei și politice. Acum am venit către om și tratez cumva aproape aceeași temă, dar din punct de vedere psihologic și filozofic, existențial. Asta este punctul 3. Deci, zic așa, psihologic, ca profil interior, există anumite contradicții. E dificil să faci un om super pragmatic și super poetic. Frumos de spus, greu de făcut. Greu de făcut. Deci admit că e greu de făcut. Mi-ar place. Mi-ar place cei mai tari ingineri capabili să facă orice, să fie o poeticitate extraordinară, da? Nu, aș fi primul care aș recunoaște că sunt probleme aici de disarmonie a interiorității. Nu prea e același lucru. Și atunci, tocmai pentru că mi se pare dificil să dezvoltăm genul ăsta de mașină de luptă poetico-practică, de care naționalismul ar avea nevoie, sigur ar avea nevoie, tocmai din cauza asta cred că trebuie să ne asumăm că avem niște roluri, un pic de specificitate. Pentru asta răspunsul la această întrebare e ferm. Nu, nici pomeneală. Păi da, nici pomeneală să ne dezbărăm de poeții și de visătorii noștri. Pentru că poartă ceva fără de care naționalismul românesc își pierde, nu eficacitatea, dar își pierde sensul. Deci sensul, exact, revenind la chestiunea cu Zeletin, sensul e la Eminescu, nu e la Zeletin. Dar mijloacele sunt la Zeletin, probabil nu sunt la Eminescu. Unul vine cu sensul, unul vine cu mijloacele, trebuie să se întâlnească. Ca să facem să se întâlnească pe cei care vin și țin mai bine sensul și se ocupă mai bine sensul și definesc mai frumos sensul și sunt mai buni baci ai neamului românesc pe sens, ca să se întâlnească cu cei care sunt mai buni luptători, tot pentru neamul românesc, dar pe practică și operaționalitate, s-ar cere, 1. O afinitate între astea două categorii, ceea ce e greu. Ar însemna să începi să-l iubești pe celălalt, de care diferi foarte puternic. Să-ți dai seama de necesitatea lui, de complementaritatea aceasta. Înseamnă deja să consideri, înseamnă ca practicienii, în loc să disprețuiască pe oamenii cu spirit poetic, să le placă. Vedeți, bărbații pot iubi femeile și nu neapărat dorindu-le bărbate.
Iar femeile pot avea o afinitate și este o frumusețe acolo. Acolo avem un exemplu interesant că nu, bine, în afară de aceste vremuri degenerate în care probabil că bărbatul s-ar putea să trăi tot mai tare un bărbat bun în femeia iubită și femeia dacă spate o femeie la acolo. Deci, trecând peste genul ăsta de omogenizare care merge foarte departe, în principiu s-a reușit în dragoste în timp să existe un gust chiar pentru o complementaritate împlinitoare. Dacă s-ar putea face așa ceva, încât să ajungă oamenii practici, ingineri, oameni cu foarte bune capacități operaționale, să, probabil având și ei o coardă, că altfel cam greu mi imaginez, având și ei o coardă, să aibă o empatie față de depășirea nivelului operațional al vieții, față de transgresarea acestei existențe strict practice și să vadă frumos, să vadă ca împlinitor, să le placă, nu poezia, partea de poezie. Și dacă pe de altă parte, că trebuie să fim drepți, intelectuale de factură umanistă, că acolo e de obicei, și-ar pierde, probabil în apărare au această reacție, și-ar pierde disprețul față de oamenii practici, oamenii cu rezultate practice, oamenii capabili să facă repede un pod, să facă preciși, foarte preciși și și-ar da seama împreună că trebuie să complementeze nici într-un caz să distrugă și că trebuie să se unească cumva, poate că s-ar putea face ceva cu un naționalist care ar fi zeletinian în instrument și eficacitate și eminescian în spiritualitate. Ori, aici este chestiunea la care am vin la punctul 3, apar dificultăți psihologice. Apar niște dificultăți psihologice, pentru că pe care, ca să pun un pic cadru, un pic să, desigur, devine o discuție aproape oțioasă, așa nu. Dar hai totuși să spun puțin. În perspectiva mea, pornesc de la un filozof spaniol care pot porni de la mulți, dar acum pornesc de la lectura mea curentă, care este din Ortega y Gasset. Citesc niște cursuri de filozofie din 30 de la Madrid a lui Gasset. Are multe acolo, dar unul din lucrurile care îmi plac, Gasset încearcă să depășească alegerea idealistă, în care totul e interioritate, psihologie, existențialitate, sau materialistă, în care totul este exterioritate și aproape că interiorul este o reflexie mecanică a existențelor obiective. Și Gasset încearcă să spună nu, singurul lucru de care pleacă el pleacă de la Descartes, de la acel cogito ergo sum, și îl interpretează el, Gasset, altfel și spune, e trăirea, avem trăirea, nu avem nici cogito, nici sum, deja e artificial. Avem trăirea, asta o avem, pe asta o constatăm prima dată. Ceea ce înseamnă ce zice Gasset, o să vedeți ce legătură are, sper să o fac cât de ca să nu amân prea mult, dar Gasset spune așa, de exemplu, Gasset spune, suntem trăire, ceea ce înseamnă un interior într-un context. Nu putem elimina contextul exterior, fără de care trăirea omenească devine găunoasă, fără niciun conținut. Pentru că este o trăire într-un cadru. Nu putem elimina, dar nu putem elimina nici trăirea omenească, pentru că exterioritatea fără sufletul care o reflectă într-o aventură personală e o chestie cu totul abstractă și artificială, nereală. Noi nu avem decât adevărul vieții noastre, care înseamnă un suflet care trăiește o aventură într-un cadru real exterior. Deci el este dualist. Nu e fenomenolog, o să nu discutăm acum de ce, dar este dualist. Și fiind dualist ne propune să nu renunțăm niciodată la partea de interioritate și niciodată la partea de obiectivitate și de exterioritate. Să rămânem în dualitate ca perspectivă. De ce plec de la această chestiune în discuția care purtăm acum, adică suflet sau avem minte sau suflet? Venind acum pe altă parte în niște studii cognitive, de științele cognitive, de vreo 30 de ani, a înaintat destul de puternică meditația. Și de ce? Curios de ce? Băieții ăștia au vrut cu orice chip, dar cu orice chip, să ne conecteze cu calculatoarele. Cu orice chip. Discutăm altă dată de ce. Și ca să ne conecteze calculatoarele să ne vindece, calculatoarele cu justificări cât de vrei. Eficacitate, vă dați seama, un calculator care vindecă deodată 2 milioane de oameni și așa mai departe și mai și predă la 4 milioane. Eu am fost într-un grup în 1996, se numea Safari, poate fi văzut pe internet. Și acolo pregăteau băieții, erau vreo 50 de milioane băgați, de dolari canadieni. Și ce făceau colegii mei? Eram la doctorat. Și colegii mei pregăteau o mașină care putea să urmărească dezvoltarea intelectuală la 10.000 de oameni dintr-o întreprindere, să vadă fiecare cum evoluează, să stabilească curiculumul de pregătire profesională și să miște pregătirea profesională făcând să evolueze cele 10.000 de conștiințe. Bineînțeles, acolo era totul imaginații, dar dincolo de imaginație era un țel. Și țelul era transumanist. Țelul era transumanist. Era o împletitură de mașini și de creiere umane indiscernabilă. O singură fuziune, un sistem mecanoid cu oameni înăuntru. Având acest țel,
Că lumea nu cred că știe de ce s-au dezvoltat atât de infernal științele cognitive, științele comunicării în acești 30 de ani. Pentru că ele au fost pilotate continuu de dorința de a face calculatorul să înlocuiască omul. Să-l înlocuiască, să suplimenteze, să participe. Pentru asta nu mai merge. Când un calculator îl așteaptă pe domnul Kulcher și îl întreabă și vrea să-l vindece, trebuie să-i dai extraordinare capacități medicale. Când dorești să intervii într-o chestiune de pedagogie, trebuie să-l faci, dacă se poate, măcar să fie cât mai aproape de a funcționa ca un fel de mașină care înțelege un elev. Acesta a fost motivul pentru care aproape toți banii lumii s-au băgat în cercetare în acești ani, decenii în care eu am fost martor la fenomen, în a studia deodată cu o poftă extraordinară fiziologia gândirii, fiziologia comunicării, toate acestea au fost studiate cu febrilitate și s-au băgat bani uriași. Să mirau probabil oamenii de la facultățile de comunicare, facultățile de fiziologie, dar fiziologia trebuia înțeleasă că dacă nu modelizezi minuțios aceste fiziologii, nu poți face programul din calculator. Trebuia să ajungi să le modelizezi până la operaționalitate. Bun, asta a fost o paranteză importantă ca să dau culoarea chestiunii. Dar în urma acestor cercetări s-au făcut niște avansuri pentru că s-au băgat bani uriași și s-au făcut niște pași. În ce? În modelizarea proceselor personale, mentale, proceselor, și s-a ajuns așa la un fel de consens după nenumărate studii, cum că am fi conștiința noastră despre care nicio problemă, tot timpul ăsta n-a reușit nimeni să înțeleagă, cei mari recunosc, n-a reușit nimeni să înțeleagă ce este, dar nu cum funcționează, da, în mare măsură, statistic, da, cum funcționează, da, ce este, mai trece niște apă până va reuși cineva să răspunde la întrebare ce este această conștiință. Și nici nu pretinde niciun om responsabil și sobru, nu pretinde a ști. Dar cum funcționează, da? Și ce au spus? Dom'le, suntem constituiți dintr-o ternă, dintr-o triadă, mai complex, dar în mare, în care un rol important îl ține rațiunea, un rol important îl ține afectul și un rol important îl ține acțiunea sau voliția. Și ne mișcăm în ea. Reacționăm, avem o energetică de acțiune care pe o parte reprezintă o dimensiune a psihologiei noastre, avem o dimensiune de raționalitate care judică, analizează, dă valori și mai departe și avem indiscutabil un registru afectiv. Întrebarea pe care o pun și o să revin este în ce registru, cum ne mișcăm în acest model, îl luăm numai ca model, nu neapărat trebuie să-l adoptăm, dar cum ne mișcăm cu naționalismul. Adică naționalismul, apropo de întrebările precedente, naționalismul îl urmărim, îl definim, îl abordăm dintr-o perspectivă puternic rațională. Asta duce întrebarea de acum jumătate de oră mai în adâncime sau în altă zonă. Când am întrebat dacă trebuie să fie pragmatic sau spiritualist. Acum ne ducem în interiorul omului și ne întrebăm, doamne, omul care e chemat să fie naționalist, e chemat pe pragmatică, pe raționalitate? Foarte complicată întrebarea, pentru că se pune întrebarea dacă ar fi o mistică, de ce factură este? Afectivă, rațională, suprarațională? Există o existențialitate mistică care poate chiar e înaintea acestei triade? Întrebare. Dar e o întrebare. Pentru că tu zici, doamne, vă chemăm la naționalist. Doamne, naționalist au ultrașii de la fotbal. Ies pe stradă și urlă. Și plâng. Ba mai fac și atac de cord la televizor când pierde România. Sigur, punctul de vedere a unui intelectualist, fiind ce e asta? Dar e așa simplu. Ăla a murit de inimă rea, că a luat România gol. Deci, că acolo e o construcție, că acolo e o poziționare, că probabil nu asta ar vrea blaga de la naționalismul românesc, oameni care să moară în fotolii când ia România gol, că probabil se pare van și poate chiar ridicol. Asta e ceva. Dar că acolo se produce, că acolo naționalismul răspunde și interferează cu niște cerințe și cu o zonă extraordinar de sufletească, afectiv sufletească, nu rațională. Că răspunde unei necesități de mobilizare, de mobilizare afectivă. Acel aparat afectiv este făcut ca noi să avem un zvon, să pornim spre ceva. Fără temperatura afectului, raționalitatea rămâne așa, ca un ceas care bate în perete pe degeaba. Afectul trimite, iar apoi voliția are caracteristicile ei și atunci exercițiul naționalist probabil e de presupus că ar trebui să fie echilibrat în cele trei dimensiuni, să fie
puternic rațional, să fie solid afectiv, să fie activ. Atenție, a treia, poți fi foarte rațional, foarte emotiv și complet pasiv și ineficace și neacțional. Transformarea în acțiune, a treia dimensiune. Acționezi, faci. Eu cunosc mulți oameni care aproape că reușesc să fie și rațional, și deștepți, și emotiv plenar, bogați interior și sunt complet paralizați. Nu au transformat niciodată chestia asta în gest, în act. Pe de altă parte, cunosc îngrozitor de mulți oameni, dar știu, vreți vă dau un nume. Dar am evitat tot timpul că parcă coboară totuși substanța acestei discuții. Doamne, o grămadă de oameni care tropăi pe teren de zici mai rău. De exemplu, au venit pot să vină și dinspre fotbal. Vin, extraordinar de mult acționează, îi vezi tot timpul pe stradă și așa mai departe, n-ai putea să-i întrebi de ce, că nici nu știu. La ei, hiperactivitatea națională înlocuiește și rațiunea și afectul profund. Ei, de fapt, joacă naționalismul ca un joc de calculator. Deci avem un naționalist reducționist în zona acțiunii, un naționalist reducționist în zona afectului, un timp care plâng pentru țara lor și altceva n-ar face nimic. Nici nu s-ar acționa, nici nu s-ar gândi. Cum am zis eu, suflet fără minte. Cunosc foarte mulți. Eu cunosc foarte mulți naționaliști care nu sunt capabili, în mod evident, cunoscându-i bine, să înșghebe două gânduri cu rost. Iubesc și salut. Încât, dacă cumva îi faci bulgari, mâine iubesc aproape sigur că dacă s-ar fi avut accidentul să se bulgarizeze, iubesc Bulgaria la fel. Pentru că răspunde unei necesități de iubire. Zice, femeie, gata, o iubesc, să zicem așa, urbește. Iubesc, au nevoie să iubească. Și știm ce înseamnă asta. Și deci ca atare ei iubesc. Bun, dar ce faci? Sufoci iubirea? Păi fără această iubire care este un ingredient esențial a raportului. Tocmai am vorbit la punctele precedente că strict rațional intri în încurcături foarte mari. Poate interesul tău nu va coincide să te apuci să te jertfești pentru cauze naționale. Poate îți trebuie dimensiunea de iubire. Și după aia poate îți trebuie și dimensiunea de acțiune care face să nu mai continuăm steril. Deci, punctul acesta a treilea, și aș reveni, dar aș vrea să vă dau puțin cuvântul ca să am o primă reacție, ca să pot să mă orientez niște lucruri care care mai vreau să le spun, este aici, ca să se înțeleagă de ce am trecut de la 2. 2 era în plan sociologic, în planul colectivității, 3 în plan interior. În planul interiorității, cum ar fi interioritatea naționalismului român de dorit? Sau înțelegem că unii oameni sunt foarte afectivi, alți oameni sunt foarte raționali, alți oameni sunt foarte activi, că viața nu i-a dus să se completeze, dar atunci avem altă problemă, care ați întrebat dumneavoastră mai înainte, nu să scoatem din curs acești oameni, dar atunci cum facem să poată cânta împreună? Pentru că atunci va fi puțin mai complicat, că atunci trebuie să facem o organizare în care să vină de la X energia, de la Y mintea, nu? Și de la Z jertfa, curajul. Uitați-vă, eu mă tem că acum, apropo de al treia dimensiune, care are legătură și cu curajul, cu temeritatea, dar poate temeritatea ține și de alte lucruri, dar aș spune că e puternic a treia, doamne, eu vă spun că în clipa asta sunt niște naționaliști care au destul de multe calități și mă tem că sunt lași. Mă tem că sunt lași și dacă sunt lași, toate celelalte calități s-ar putea să nu folosească la nimic, dar dacă ne organizăm ca echipă, știți, domnul Bulger, că poate folosim și lași. Să vină un laș foarte deștept și să pună pe masă ce trebuie pentru că e deștept și poate continuă un curajos, dar curajosul nu știe unde să ducă când are inteligența celuilalt. Deci aici sunt două alternative. Ori reușim să definim profile mixte și să ridicăm toată bogăția asta în care o persoană să fie activă, inteligentă, afectivă, bogată, ori altfel, să mută registrul și găsim o tehnică să ne împletim, nu? Unul centrează, unul dă cu capul, facem sport de echipă. Ce părere aveți? În mesajele pe care le trimit corespondenților mei, mi-am pus un soi de lozincă pe care am extras-o dintr-un text al lui George Orwell. Omul ăsta a participat la evenimente istorice, a fost în războiul din Spania, a scris despre experiența lui ca luptător internaționalist în favoarea republicanilor spanioli, dar a avut și inteligența de a descrie sistemele totalitare, din care inclusiv intervenția de grup în războiul civil
făcea parte. Deci sistemul totalitar intervenise pe cele două căi dinspre nemți și respectiv dinspre ruși, dinspre sovietici, pentru a orienta într-o direcție sau alta conflictul respectiv. Deci sloganul, lozinca, gândirea la care mă refer sună în felul următor. Națiunea care separă înțelepții de războinici va avea lași care să cugete și proști care să lupte. Părerea mea că în istoria este că în istoria tuturor popoarelor, nu numai a românilor, aceste situații, această dihotomie, această separare a dominat. Iar când nu a dominat și atunci când înțelepții s-au angajat ca războinici, atunci s-a produs un fenomen paradoxal, dar tragic, sigur. Națiunea respectivă a pierdut înțelepții. Adică o grămadă de oameni care, în numele coerenței, s-au angajat să lupte pentru integritatea teritorială, pentru independența, pentru suveranitatea poporului căruia îi aparțineau, au pierit pe câmpurile de luptă în niște bătălii care au terminat prin catastrofe reciproce în celor două tabere și au văduvit în felul acesta fiecare dintre grupurile în conflict de o bună parte din valorile lor și anume tocmai din acele care pot fi numite înțelepți. Scuzați-mă, deci vă referiți la o armată care își duce generalii pe linia întâi și pierde războiul. Da, mă refer la armată care își duce generalii pe linia întâi, mă refer la o armată care, în loc să folosească capacitățile intelectuale pentru crearea unor metode și unor sisteme și unor instrumente care să, nu neapărat să evite, dar să, cum să spun, să îmbunătățească posibilitățile de victorie în timp scurt, fără jertfă umană efectivă. Deci, o astfel de armată își jertfește în linia întâi oamenii care ar putea să o ajute să termine războiul în timp scurt și să evite jertfele majore. Domnule Kucer, e adevărat, dar cum evităm și următorul lucru? Să zicem că să zicem că Ioan Roșca și Dan Kucer ar fi folosiți o tribună din înțelepți care stau undeva în spate și nu știu ce pici băieței trimitem în față să se jertfească, nici așa nu e așa, că nu se poate să condamne niște oameni să se sacrifice ca noi să stăm binișor. Deci parcă ar trebui să dăm și noi o garanție, dacă am face-o, că nu folosim pe alții de guinea pigă. Adică, vedeți, una este ca să protejăm inteligența, să zicem să protejăm oamenii care sunt mai buni meditativi, dar nu putem să o facem nici într-o manieră care să însemne un dispreț și o jertfire a unor indivizi sacrificați, nu? Evident, ceea ce spui e și exact și moral. Deci, dar îți dau exemplu celui care a fost un matematician și care a studiat în Anglia, a studiat mecanismul cifrării și a reușit să descifreze sistemele de încifrare ale armatei germane și care a contribuit în felul acesta, fără nicio îndoială, odată conflictul pornit, cu competențele lui la locul respectiv, adică în cadrul unei diviziuni normale a muncii, să facă să câștige partea pe care o ajuta, adică nația engleză și aliații săi. Vă referiți la cercetările operaționale care atunci au demarat. Da, cercetările operaționale, descifrarea codurilor și așa mai departe, inclusiv serviciile de spionaj. Ei, bun, îmi place enorm paralela, să vedem cum am putea o materializa, pentru că atunci înseamnă că înțelepții, uitați-vă, înțelepții națiunii române nu fac nimic bun pentru armata română. Nu știu. Păi ar trebui să se vadă unde este lucrul ăla bun, să-l putem și noi vedea și analiza. Păi, în primul rând, cred că domeniul armatei e totuși un domeniu relativ secret. Nu, mă refer metaforic. Da, am înțeles, dar să vedem, asta ar însemna că la sfârșitul regimului Ceaușescu, eforturile despre care se vorbește și care sunt probabil mai degrabă imaginare, în legătură cu apariția sau cu constituirea unor lucruri care cercetau posibilitatea unei arme atomice românești,
sunt bune, pentru că de vreme ce intelectualitatea tehnică românească lucra în domeniul acesta, asigura României ca stat o participare nu neapărat la mod egal, dar în orice caz la un nivel înalt în corul conflictelor și rezolvărilor non-conflictuale ale relațiilor interstatale. Nu știu dacă așa ceva e real, dacă a fost. Ar însemna mai departe că la ora actuală știința tehnica românească câtă este să servească o armată românească care să nu se implice în conflicte în care este trimisă de către interesele, prin intervenția intereselor unor state străine, adică în speța statului american. Da, dar eu mă referam la rolul înțelept, așa zișilor ghilimele, ca să nu spunem, la așa zis și înțelepți, nu? Care sunt înțelepți, nu-și jertfesc viața, nu se sacrifică așa, pentru că nu sunt oameni de acțiune, sunt înțelepți. Dar eu vă rog să-mi spuneți dacă intelectualii români, care să zicem ar fi înțelepții cetății românii, pot arăta după 30 de ani ouăle alea care le-au pus ei pe masă în sprijinul naționalismului românesc. Să le vedeți noi. Nu pot să spun, nu pot să răspund corect la această întrebare, pentru că nu cunosc nu cunosc în niște domenii care îmi scapă complet. Eu știu de pildă că înainte de război, înainte de 1940, Institutul Cantacuzino de virusologie, în fine, exista și era foarte bine dotat și avea funcții importante și a coparticipat, de pildă, la eradicarea unor boli endemice în România Mare, cea de după 1920, și în timpul războiului a avut un rol important pentru rezolvarea unor probleme derivate din condițiile războiului. Deci pentru sănătatea globală. Nu, da, exemplele care dați asta arată că avem acum o desincronizare de sens. Nu ne sincronizăm. Eu nu mă refer la națiunea română. Aici sunt tot felul, ci la naționalismul românesc. Nu la națiunea română, la naționalism. Care e contribuția înțelepților români la definirea, însănătoșirea, depășirea obstacolelor de care vorbim? Ce au făcut înțelepții români, nu pentru națiunea română, ci pentru naționalismul român? Ce au făcut? Nu știu ce au făcut. Eu nu știu. N-am niciun fel de probe că au făcut sau că n-au făcut ceva. Ceea ce văd este că, de pildă, sunt istorici în domeniul acesta, profesie care pare să fie mai vizibilă, care a participat la redefinirea sau reconstituirea unor concepte care pot să stea la baza unui naționalism coerent și modernizat, să zic așa, care să nu fie strict conservator și în același timp să țină seama de evoluția celorlalte naționalisme din jur. Sunt de acord cu dumneavoastră. Istorici am putea da și chiar nominaliza și poate și un tip ca Ilie Bădescu în sociologie. Adică, da, există sociologi, există istorici, dar astea sunt domenii care sunt ale tehnice. Pletoră de intelectual, domnule, îi hrănește țara asta. Și noi putem spune 5 nu. Asta e cum să spun, statul ideologic, dar în realitate, acolo unde vorbim de inginerie, de biologie, de agricultură, de hidrotehnică și așa mai departe, acolo nu știu, nu cunosc domeniile, nu am nici... Vă spun eu ceva despre asta. Vă spune ceva despre asta. Până în 1989, datorită regimului totalitar al lui Nicolae Ceaușescu și a comunismului, s-a întâmplat paradoxul că oamenii ăștia lucrau datorită autonomismului ceaușist pentru națiunea română, culmea comunistă. Dar după 1989, dacă luăm mărunt, majoritatea acestor profesii tehnice, tocmai pentru că nu combină dimensiunile de care vorbim, păi nu prea, domnul. Eu luăm rând la rând și eu vă recomand, de exemplu, informatica. Vreți să o urmărim? Păi de ce informatica? Noi am avut informatica nu presupune furnale. Informatica presupune la un moment dat un creion și o foaie de hârtie. Nu este o tehnologie cât de tare, este o tehnică a minții. Deci noi am avut toate condiții, niciun fel de problemă să facem informatica. Și am avut un număr enorm de informaticieni. Cum de ce, când nici nu s-a vrut la nivel politic,
ca enorma putere românească de informatică să nu alimenteze America, nu? Că s-au dus toți, după cum știți, la Seattle. S-au dus de la Iași, s-au dus tot Iașul. Deci ca atare, că n-a vrut niciun element politic românesc ca să avem o putere atât interioară să ne facem propriile produse informatice, ba chiar să și exportăm și să avem o putere în România din informatică, înțeleg. Da, informaticienii. Neavând cursuri de etică la facultate, nefiind total pregătiți pentru o dimensiune de omogenitate, nediscutând chestiunea asta națională la care venim, a fost complet neutru. Informaticianului obișnuit nu-i pasă niciun pic pentru cine programează. Încât ajunge să duce la o firmă străină, aia vinde României programe Word, puteam face sisteme de operare de 1.000.000 de ori. Păi ăia de la Linux, domnul Cucer, erau vreo sute de băieți, s-au adunat prin internet, în 2 ani a făcut un sistem de operare. Ați văzut vreo națiune să facă un sistem de operare ca să scapă din King americanii nici pomeneală? Că nu fac politicienii, dacă sunt în slujba dominației mondiale. Dar nu face... Deci, cum putem să mai credem că lipsit de dimensiunea spirituală a naționalismului, elementul tehnic, asta e subiectul. Deci, inginerii noștri, la ora actuală, e un vis că inginerii noștri ar mai avea patetism național și preferință puternică. Să duc la cine le dă mai mult. Doctorii noștri, asta e. La Paris 10.000, în România 1.000, plecarea că 10.000. Și deci, văzute lucrurile, Cantacuzino spuneți, da? Unde-i Cantacuzino? Sigur, a distrus cineva Cantacuzino. Da. Se pare că s-a refăcut ceva, pentru că se pare că Cantacuzino a reușit să producă un vaccin anticovid local. Dom'le, asta e un eveniment. Eu urmăresc de 2 decenii lupta pentru a fi distrus Cantacuzino și te-ai aștepta, dacă ar exista și dacă ar fi o dimensiune interioară naționalistă în sensul unei zone subtile, psihoexistențiale și psihologice, atunci ar fi fost rezistențe în informatică, în alte domenii, în tehnică. Nu sunt. Nu e adevărat. Amăgire, păcăleală, privire de departe, dintr-un turn de fildeș. Nu e adevărat. Tehnicienii români nu le mai pasă. Dacă un singur dolar le dă o multinațională față de o firmă românească, au plecat. Nu le mai pasă. Nu sunt formați să le pese. Nu i-a învățat nimeni să le pese. Domnul Cucer, undeva la Iași era un decan. M-am dus în anul 2005, când am revenit la un moment dat din Montreal, și am propus. Zic, doamne, vă spun fără jenă, ai o oportunitate. Am stat foarte mulți ani și m-am ocupat de etica tehnologiei, a informaticii, a informatizării. Nu găsești mulți care să țină un curs de etică, de sociologie a tehnologiei și aplicării tehnologiei în societate. Vin și îți predau ca studenții de la Facultatea de Informatică din Iași să aibă și un curs în care să se gândească, măcar să se gândească la clienții lor, cine sunt oamenii, ce înseamnă, ce efecte are, TSP, IP, Bun. Și să se perceapă în rolul ăla de mercenari pentru o putere mondială care în clipa asta face ce face din specia umană. Și să aibă o poziție, o atitudine, o trăire, să vadă care sunt aspectele morale în joc, chiar să le deschidă un gust, să se perceapă ca niște actori pe scena mare a vieții, pe scena mare a evoluției destinului umanității. Domnul, numai n-am luat bătaie. În momentul în care am adăugat lucru infinit mi s-a întâmplat de mai multe ori asta în România. În România nu se poate, niciodată, veniți în România să nu faceți asta. Am spus că îl fac gratis. Am fost o dată să zic că fac gratis ceva la CNSAS și era să fiu omorât în fața WC-ului la ușă. De cei care aveau interes într-un sistem informatic de băgat acolo. Deci să vă ferească Dumnezeu să mai faceți și gratis. Pentru că pe lângă faptul că le stricați interesele, că se ocupă toți de potlogării, pe lângă treaba asta îi mai și jigniți. Cum adică să faceți gratis, domnule? Dar ce fel de om sunt? Dar ce fel de specie împuțită sunteți să lucrați gratis? De ce să stricați valoarea care s-a impus? Cum? Dumneavoastră veniți să ne jigniți lucrând gratis? Cum să lucrezi gratis? Deci în momentul în care am spus că eu țin un curs de etică pentru informativ și de probleme sociologice pe care o pune tehnologia, am fost trimis acasă și chiar fără amabilitate când am adăugat monstruozitatea că mai vreau să o fac și gratis. Asta am avut spune. Astea sunt realități de pe teren. Deci în momentul ăsta nimeni sigur nu apără dimensiunea etică a tehnicienilor români.
Nu mai vorbim de dimensiunea națională. Pe vremea asta mai făceau leagă de istorie. Avea culoarea aia oribilă, că era și socialist, științific și mai departe, dar cum să măcar sesizai că e o problemă, că alcătuim ceva, că actul tehnic nu e un act total neutru, că are niște efecte. Nimic. Deci în fapt pe teren, în momentul ăsta, să pregătesc roboții de mâine, nu? Deci în timp ce 2-3 om, noi doi, filozofăm aici, acolo masiv se fabrică încă 1000 de roboți, încă 1000 de roboți, încă 1000 de roboți. Bineînțeles că discuția noastră va rămâne marginală, nu? Trebuie să evoc un exemplu a unui coleg de liceu. Deci suntem în 1957 când am terminat eu liceul. Un om, iartă-mă că folosesc termenul inteligent, deci un om foarte inteligent, care avea cunoștințe în toate domeniile, deci literatură, era bun la clasă, era șef de promoție. Ei bine, omul ăsta, după un număr de ani de carieră universitară în România și carieră practică, a lucrat și undeva în industrie, inginer fiind, a decis să plece și a ajuns în Germania, după care în Elveția. Am discutat cu el și la un moment dat l-am întrebat, dar care e meseria ta? Adică inginer, dar ingineria e un domeniu foarte larg. Ce faci concret? Și mi-a spus că a fost sfătuit de unul dintre profesorii de la universitate, în timpul studiilor, să se specializeze într-o ramură foarte strictă a ingineriei, în domeniul mecanicii, roțile dințate. Atât și nimic mai mult. Deci tot restul vieții a lucrat în domeniul acesta, fiind foarte specializat, cu o expertiză extraordinară și deci a fost repede acceptat, cu dificultățile pe care le putem evoca în orice exilat, atât în sistemul german cât și în sistemul elvețian, unde trăiește. Problema nu este cariera lui, problema este contradicția. Pentru mine, contradicția între discursul lui actual, care este un discurs patriotic, adică pentru români, ce facem, așa mai departe, pe care a încercat să-l aplice, concret, în situația de după 1990, în România. Deci era practic la pensie, sau aproape, și s-a dus și a propus, așa cum ai făcut dumneata, niște intervenții universitare, cursuri, fie probabil în, nu știu exact, în domeniul roților dințate, fie în domenii mai largi, pe care între timp le-a căpătat în lărgirea expertizei sale. Unele lucruri au mers, altele s-au terminat mereu în catastrofă sau în coadă de pește, adică nu a reușit să fie susținut, deși și el a propus exact ca dumneata gratuități. Deci probabil că reacțiile, reflexele de apărare ale mediului în care încerca să reintre au fost similare. Ceea ce mă deranjează este non-luciditatea discursului său național. Adică omul ăsta care are multe calități, inclusiv cele analitice, nu a putut să facă nici măcar un sfert din nuanțările pe care le discutăm acum, rămânând la nivelul discursului primar, naționalist, de genul jos cu străinii, etc. În fine, aproape Vadim Tudor. Da, dar puteți înțelege perfect asta, pentru că este o complexitate, omul s-a specializat și este un simplism, un primitivism în partea asta. Puteți înțelege. Da, pot să înțeleg, dar mă deranjează. Speram că mai mult. Dacă nu mai reușim să transformăm sau dacă nu puteți, poate asta era cealaltă idee, poate reușim totuși să găsim niște formații în care unul cântă la pian și unul trage la baterie. Ar fi ceva, nu? Poate putem face și așa, colectiv ceva, în care faptul că un om nu-și dezvoltă o anumită dimensiune, să putem totuși să-i valorificăm ce a dezvoltat. Nu poate reușim, dar atunci înseamnă că începem să vorbim de echipe. De echipe, începi să pui problema cum unor mici simfonii. Ceea ce dai tot aia să cânti la un instrument sau să faci o orchestră, parcă nu. Deci și ne deplasează în altă parte, dar cred că ne apropiem de sfârșit, nu? Aș vrea să mă mai strecot. Cuvântul echipă îmi permite să mai adaug ceva. Cred că asta este una dintre marile probleme ale situației spirituale și ideologice și concrete sociale în România.
încercările mele succesive în carieră de a crea echipe, adică de a face de pildă o redacție care să acționeze coerent, s-au izbit mereu de această problemă. Nucleele inițiale sunt posibile, unitatea lor de acțiune probabilă și realizabilă, cu condiția să nu depășească anumite dimensiuni. Revenim probabil la dimensiunile pe care le-ai evocat în chestiunea cu dilema prizonierilor. De la o cantitate în sus, coerența nu mai poate fi asigurată. Coerența se asigură printr-un dialog perpetu, adică în perioada când în redacția unde am lucrat, unitatea se concretiza în timpi reali de conversație, adică în prezență comună, unde discutam, răzdiscutam, evocam, analizam, citeam lucruri comune și așa mai departe, se crea acel halou comun care ne permitea ca să nu mai avem nevoie să verbalizăm anumite linii de forță, și ele se integraseră în comportamentul nostru cotidian. Deci, revista avea o coerență, redacția, nucleul principal, cel care a constituit-o și a înființat redacția, avea o coerență statornică. Îndată ce au apărut elemente străine pe care noi le recrutasem pentru calitățile lor, fiecare în parte, deci un bun baterist, un bun istoric literar, un bun desenator, grafician, pentru ca să îmbunătățim calitatea grafică, toate aceste elemente de care echipa avea nevoie pentru a face o producție de calitate a unei reviste bune la toate nivelele, au perturbat complet funcționarea grupului. Le-au perturbat pentru că valorile pe care le introduceam nu erau valori în sine, dar nu se apropiaseră de noi ceilalți, nucleu, printr-o rodare în timp. Deci printr-o conversație care să permită, când spun conversație, înseamnă ansamblul legăturilor sociale, inclusiv abia împreună. Și astăzi ați făcut avantpremierea unei alte discuții care urmează, i-ați făcut acum avantpremier, care va fi dedicată acestui aspect. Pentru că, din păcate, deci chestiunea echipei da, care ridică o altă gamă de probleme. Problema complexității și sincronizării, altă gamă. Bun, dar ați făcut avantpremiera acestei chestiuni pe care va trebui să-i dedicăm o întreagă discuție. Deci putem pentru asta să ne oprim. Nu, pentru că aveam un punct. Încerc, având în vedere cumva potențialul devastator a tipului de incursiune pe care eu o fac, de care sunt conștient, de care mă tem și pe mine, așa cum să spun, primul om care o analiticitate de asta cam nemiloasă îi face rău sunt eu. Al doilea om sunt oameni, a doua oară sunt oamenii din jurul meu. Și deci, înainte de a-ți extinde tipul ăsta așa, îți poți pune niște întrebări. Deci, ca atare, încerc să extrag, dacă pot, și am să încerc de fiecare dată, dacă pot, și o formulare pozitivă și o formulare, un început, o irizare de soluții. Nu numai să arunci întrebările pe toate pe masă, nu? Deci senin. Da. Iată o formulare cumva pozitivă a punctului de azi. Venind în următorul model, propun un model pentru a formula pozitiv. Suntem ca un cer, pe o foaie albă de hârtie, trebuie să ne imaginăm un cer. Și ăla e cercul în care noi trăim în interioritatea noastră. Acolo se formează o conștiință, acolo avem și aspectul nostru biologic și se formează o întreagă conștiință cu emoțiile noastre, trăirile noastre, universul nostru, cosmosul nostru interior. El există. Acest cosmos al nostru interior, în primul cer, intră în relație cu exterioritatea, cum spune Gasset, și găsește în exterioritate atât fenomene de care nu ne convin, agresori, lupi care ne mănâncă, apă pe care o bem, prieteni cu care ne întovărășim, o grămadă de lucruri care sunt în exterioritatea acestui cerc. Cred că sunt și eu de părerea lui Gasset că o problemă de artă a vieții, de o problemă de politică a existenței noastre, este a face ca să existe o frumoasă armonie, o frumoasă concreștere, astfel încât nouă să ne să formeze un spațiu interior
frumos, plăcut, nobil, într-o corespondență rezonabilă cu exteriorul care îl avem. Că dacă ni se formează un spațiu interior extraordinar care nu are nicio legătură cu exteriorul, suntem autiști. Dacă ne lăsăm complet penetrați de un exterior eventual oribil, suntem pierduți, suntem sclavi, suntem nimic. Deci, undeva trebuie ca să existe un anumit echilibru între ceea ce se dăltuiește în sufletul și în mintea și în conștiința fiecare din noi și ceea ce se dăltuiește, ceea ce se poate face în exterioritatea noastră. Până la urmă ne descurcăm fiecare, existențial și interior. Și atunci, atrag atenția celor care poate sunt interesați de a vedea cum s-ar putea găsi o formulă de satisfăcătoare pentru aventura fiecăruia din existențele noastre, că s-a întâmplat ceva grav afară și că lumea exterioară nu mai oferă stabilitatea de odinioară și nici simplitatea de odinioară. Că am lăsat ca spațiu, am dezvoltat civilizația umană până la o trepidație extraordinară și la o complexitate enormă de a devenit unul îngrozitor de complicat să ne raportăm la exterior, cu miliarde de aspecte, cu miliarde de... îngrozitor de complicat. A devenit obositor. La urma urmei a devenit frustrant. E un exterior la care nu mai suntem ca un copac care stă la margine de râu și a înfipt acolo, să duce bătrânul la cosit, are 2 nunți, s-a dus. Și ne-am pomenit într-un exterior de o complexitate uriașă care ne pune aventura interioară la o oboseală, la o încercare în mare măsură frustrantă și deseori intoxicatoare. Că mai avem și un exterior cum avem noi români acum sau noi contemporanii acum, foarte, foarte otrăvitor, oribil exterior avem. Sunt situații în care, în loc să te armonizezi cu exteriorul, cum era regimul comunist, mai bine te izolezi. Pentru că în momentul în care exteriorul îi prinde boli oribile, ultimul lucru care poți să-l faci este să te retragi un pic în tine, că poate mai salvezi ceva din frumusețea ta. Nu înseamnă neapărat că orice exterior îți e favorabil să te dezvolți frumos. Doamne ferește. Bun. Al doilea lucru e că ne confruntăm cu o dinamică extraordinară a exteriorului. Nu numai că avem de a face cu un exterior hipercomplicat de propriile noastre creații, cu miliardele de cărți care le-au scris înaintașii noștri. Și ne-au aruncat într-un ocean de nisip. Nu numai că, deci, că avem chiar rezidurile căutărilor înaintașilor noștri, de care nu-i vinovat nimeni, dar mai avem și un exterior care s-a hiperdinamizat, care se schimbă extraordinar de puternic. Pentru că a fost lăsat, odată că e pilotat de forțe foarte mari, dacă vreți, de o democrație a influenței de către 8 miliarde de creaturi, dacă ar fi, dar 2, s-a ajuns să fie pilotat de interese mercantile, economice, acelea care par legitime. Par legitime când îți ridici acțiunile de bursă, atunci par legitime, da? Sau te duci la cec și zici, am și eu 5%, dați-mi dobânda. Nu te gândești ce înseamnă ea, că ai început și tu să fii ca ei. Bun. Deci, avem un exterior pilotat extraordinar de tare de acțiuni bursiere, care, dată unor motive, și există și o bursă a meseriilor, nu mă refer într-un sens și mai general, începe să facă ca toți dracii, să oscileze frenetic. Noi, domnule Kucher, interioritatea noastră și are legi. Există o biologie a conștiinței, a spiritualității, legată de biologia cealaltă. Există, până la urmă, funcționarea unei ființe umane nu este definibilă artificial cum vrea cineva din coadă de băț. E așa cum e. Sunt inerții, sunt dependențe, există o fiziologie. Ar dori băieții ăștia să ne înlocuiască cu mașini pentru a putea mâine dimineață să ne definească cu total de vine. Nici tergramul, gata, mâine avem altă. Suntem naționaliști azi, antinaționaliști mâine, naționaliști poi mâine, ținem cu comunismul luni, marți devenim anticomuniști. Așa ar fi bine pentru ei, pentru că ei au o viziune mecanică, totalmente mecanică privind ființarea și nu au niciun fel de respect vis-a-vis de organismul existențial și aventura organismului uman, aventura umanismului. N-au niciun, nu interesează. Bun, treaba lor și eu înțeleg foarte bine, nu interesează. Dar pe noi ne interesează. Problema este că noi ne dăm seama că ființa aia din cercul de care am vorbit nu poate fi, domnule, tropăită, pilotată, transformată, modernizată, frecată, schimbată efectiv ca un chilot, domnule, aruncată pe jos, de câte ori are exteriorul chef.
Și când exteriorul începe să se schimbe acum hiper, ca în cazul nostru, ființa ajunge într-o situație imposibilă. De fapt, ajunge într-o sfâșiere înfiorătoare, într-o sfârtecare. Nu mai știe pe unde să scape, ca să poți trăiește el liniștită, în condițiile ei firești, existențiale, de trecere prin timp. În această situație în care confruntarea dintre mersul lumii complex și hiperdinamic și nevoia de stabilitate și nevoia de coerență și nevoia de puțină pace, de dezvoltare, da, dar într-un ritm care să corespundă unei naturalități a biologiei sufletești. În această situație se pune problema să-ți construiești al doilea cerc. Primul cerc, conștiința ta, afară, lumea, între ele, un cerc intermediar. Este ceea ce oamenii fac în căsuța lor. Nu se lasă expuși la vântul de afară. Oamenii pun haină pe ei când e iarnă. Nu rezistă cu pielea. Pun o hăinuță când e iarnă. Oamenii pun o căsuță între ei și lume. Acolo în căsuță beau un ceai seara și au un mic spațiu. S-a făcut un mic cerc și au construit un exterior intermediar. Și au construit un exterior intermediar care permite interiorității o mai bună armonie. Și atunci oamenii nu mai trebuie să se ocupe numai de ori de conservarea interiorului în luptă cu lumea, ori de schimbarea isterică a interiorului ca să te adecvezi la lume, ci oamenii încep să-și dualizeze activitatea și încearcă pe de-o parte să-și dezvolte frumos interiorul, pe de-o parte să-și apere și cercul al doilea, scutul. Cercul al doilea cerc al existențialității devine de fapt un cerc protector a unei anumite stabilități inerțiale, coerențe a primului cerc. Și astfel încât cercul al doilea, cercul făcut de tine, cercul socialității tale, prietenilor tăi, familiei la care te legi, națiunii la care înțelegi să te legi, este un cerc protector a posibilității de a mai avea puțină sănătate interioară. Dacă nu ai scutul acesta, dacă iarna n-ai haine pe tine ai înghețat, dacă în jurul ființei tale nu este un cerc, al doilea, cercul din mijloc, cercul din intermediere, dacă nu construim și o lume mai aproape de noi, care să ne lase acces, lumea cea mare noi nu mai putem schimba, mondialitatea noi nu mai determinăm, o determină forțe în care noi nu avem nicio putere. Sigur, acest raționament al meu, admit, pune pe prim plac cercurile mai mici. Întâi căsuța noastră, întâi familia noastră, întâi poate orașul nostru, cartierul nostru, eu nu pot privi altfel. La o astfel de perspectivă nu îndrăznesc să-i spun unui om că e mai aproape plovorul decât cămașa. Nu pot. E mai aproape cămașa. Cămașa înseamnă sufletul lui, a familiei lui, a comunității sale, în cercuri largi. Și până la urmă un cerc național care în momentul ăsta a început să fie mult mai justificat decât înainte, pentru că este un cerc care ne apără de marele agresor, care e acum cercul mondial. Deci dacă atacul la ființialitatea noastră vine din chestiunea mare, atunci națiunea poate fi văzută, dar atenție, pe acest puperus băgat unul în altul, așezată unde trebuie, ca încă un zid de apărare a cetății noastre interne. Cu respect pentru zidurile mai interioare, nu cu distrugere, cu respect pentru interioritatea aceea noastră a conștiinței noastre și atunci noi împreună înțelegem că avem un interes să lucrăm la organizarea acestui zid și poate totuși avem un incitativ frumos în armonie mai deplină cu o complexitate de privire existenței. Cam acesta ar fi modelul cu care eu aș vrea să termin, model care respinge și care consideră că noi putem să creăm realități exterioare mai intim legate de noi. Realitatea pe care o face om în apartamentul lui, în familia lui, nu e atât de departe, nu e atât de greu de arimat cu sufletul lui. E aproape. Cuibul, făptura din cuib, mai larg. Deci dacă am putea să păstrăm această chestiune, pentru că cu cât este un cerc de exterioritate mai artificial, mai depărtat, mai inaccesibil acțiunii noastre, nu prea văd cum ne-ar putea folosi nouă de scut pentru o interioritate frumos concrescută. Ca atare ne expune de nou vânturii de afară. De aceea naționalismul, o să vedem la un alt punct, ar putea fi definit ca un cerc așezat la un anumit nivel, al doilea, al treilea, cât vine acolo, de protecție față de vântul de afară al
unii interiorități care să poată să fie duale. Fie plenară intern, ca cosmos conștiințial, interior, și în același timp armonizată în exterior, deci o interioritate care să nu fie pusă într-o situație sfâșietoare cu exterior. Cum putem noi face asta dacă se face când frig, când cald? Nu ne trebuie totuși niște haine? Deci, cum am putea? Fără acest cerc intermediar la care mă refer, care e cercul socialității, ca să-l acceptăm în sfârșit, nu ca o chingă, fără acest cerc intermediar nu văd cum rămânem noi față în față cu lumea. Fără cerc intermediar, lumea nu ne radă. Este imposibil să avem un mediu, nu de dorit, de vis, să avem un mediu mai osmotic legat de propria noastră devenire, mai aproape de ea. Pentru asta, mediul acesta ar trebui să fie în accesul creației noastre personale și colective. Înainte de a încheia, vreau să fac două trimiteri. Ai pomenit numele Cojocaru, e vorba de Constantin Cojocaru, care a fost un economist relativ recent mort, deci proiectele sale, legea Cojocaru și alte lucruri pe un proiect de Constituție au rămas neterminate, neaplicate, aflându-se într-o mare dificultate de a implementa, cum se zice acum, proiectele acestea în realitatea politică a României, deși proiectele mi s-au părut și mi se par și acum pline de elemente interesante și creatoare. Al doilea lucru pe care aș vrea să spun, apropo de ultimele fraze, în legătură cu cercurile intermediare, există o carte pe care am citit-o de mult și deci nu o pot rezuma acum, semnată, scrisă de Ioan de Gherea, unul din fiii lui criticului Constantin Dobrogeanu Gherea, scrisă în franceză și editată în România la fundațiile regale prin 1938, cred, se cheamă Le Moi et le Monde. Să încerc să o găsesc pe internet și dacă da, poate găsim ceva interesant de subliniat în continuarea ideilor pe care le-ai enunțat la finele dialogului nostru.